Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată am 3 mesaje importante de transmis, așa că o să te rog să alegi cel puțin un număr. Poți alege un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, un număr pentru dragoste, un număr pentru bani sau un număr pentru orice altceva. Fix cum simți, așa procedezi. Și avem numărul 1, piatra albastră, numărul 2, piatra verde, numărul 3, piatra roz. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra albastră. Haideți să vedem ce mesaje avem, ce anume ți se transmite. Bun, în primul rând aici văd că ești foarte prins de trecut. Te uiți foarte intens spre trecut. Îți este dor de cineva. Vrei să revezi o anumită persoană. Poate ai un eveniment care îți aduce aminte de o anumită perioadă din trecutul tău. Unii văd aici că suferiți după un suflet pereche. Vă este dor de cineva, vă este dor de niște vremuri frumoase. În unele cazuri văd aici că poate chiar e vorba de un suflet pereche sau de prima iubire. În egală măsură văd că ești o persoană foarte înțeleaptă și văd că îți dorești să te vindeci, îți dorești să vindeci această problemă. Ceva din trecutul tău nu îți place și văd că te uiți în continuare spre trecut. Hai să vedem următoarea carte ce îți spune. Foarte frumos. Văd aici o bucurie foarte mare care apare pentru tine. Apare o veste foarte importantă. Dacă ai întrebat de bani, să știi că ceva se rezolvă aici, din punct de vedere financiar. Văd că în următoarea perioadă te concentrezi mult mai mult pe propria persoană, vrei să te îngrijești, vrei să te simți bine. Foarte clar mai văd aici faptul că ai o legătură puternică, poate cu o femeie, sau vrei să-ți cumperi o casă, vrei să ai confortul tău și să știi că reușești. Da? Reușești. Tocmai prin a face ceva diferit. Dacă e vorba de o relație în care ești și poate sunt supărări acolo sau te simți dezamăgit, dezamăgită, să știi că o să găsești răspunsul. Pentru că momentan îți trebuie puțin timp pentru tine. Îți trebuie puțin timp pentru propria ta persoană. Dacă ești singur sau singură, vezi că poate să apară o nouă persoană în viața ta care să te ajute să vezi lumea altfel, care să te prețuiască, să te iubească, fix așa cum ești. Și hai să vedem aici. Totuși văd că mai apare iarăși energia trecutului. Încearcă să nu te uiți în urmă, da? Indiferent de ceea ce se întâmplă. Mergi tot înainte. Aici văd un drum pe care îl faci și care e posibil să te supere. Sau o persoană care îți vine în vizită. Sfatul aici este să încerci să-ți asculți intuiția, să încerci să te concentrezi pe feminitatea ta și lucrurile vor fi extrem de pozitive. Mai vreau o ultimă carte pentru tine. Bun, aici se vede clar o transformare. Deci tu reușești să finalizezi ceva, reușești să închei ceva foarte important pentru tine. Poate să fie vorba de
o relație care se clarifică, poate să fie vorba iarăși de o nouă persoană care apare, dar ideea este că tu încă te uiți spre trecut sau ai de făcut o alegere între o situație veche și una nouă. Haideți să vedem și zodiile implicate, dar uitați din nou, deci pur și simplu reușiți să vă eliberați voi aici și cunoașteți persoana potrivită sau reușiți să vă împăcați cu cineva. Unii e ca și cum auziți de o despărțire în unele cazuri. Ca și zodii implicate, avem zodii de apă, Rac, Scorpion, Pești și mai avem Taur și Balanță. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție. Nu uitați să vă abonați, să apăsați butonul de like, apăsați clopoțelul și să ne revedem cu bine și la un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde. Hai să vedem ce mesaje avem aici pentru voi. Care sunt mesajele? Wow! Au ieșit deja două cărți. Ești o persoană foarte sensibilă. Văd aici niște secrete foarte, foarte puternice pe care tu le ai. În egală măsură. Se vede foarte clar faptul că vrei să schimbi ceva. Da? Vrei să schimbi ceva într-o relație, într-o situație în care te afli. Și asta e foarte interesant. O supărare, văd aici, în legătură cu o femeie sau în legătură cu o rudă în unele cazuri. Totuși, văd că tu reușești să vezi dincolo de planul fizic. Ai o intuiție foarte mare sau cunoști niște secrete, cunoști niște lucruri extrem de importante și astfel văd aici că ești puțin supărat sau supărată. Uneori când cunoaștem prea multe, nu e bine, da? Parcă e o dragoste secretă sau e o dragoste care se bazează foarte mult pe conexiunea telepatică, se bazează foarte mult pe vicii în unele cazuri. Și te gândești foarte serios la această situație. Pentru unii, vedeți că e vorba de o relație de triunghi amoros. Aici văd că îți faci niște strategii pentru a ieși din această poveste. Văd o așteptare mai mică în care ești pus sau pusă și aceasta te supără pe de o parte. De asemenea, văd că urmează o perioadă în care ai foarte multe lucruri de făcut și care o să te determine să vezi puțin lucrurile dintr-o altă perspectivă. Aici ar fi bine să ai mai multă grijă de tine, pentru că te văd puțin supărat, supărată. Sfatul aici chiar ar fi să încerci să ridici privirea și să te uiți și în jurul tău, da? Să nu mai privești în jos, să nu te mai desconsideri. Să vedem și ultimul mesaj. Wow, ce frumos! Ultimul mesaj pentru tine reprezintă o carte a fericirii. Văd multă fericire pentru tine, văd o zi foarte frumoasă. De asemenea, văd că rezolvi ceva legat de familia ta, ceva legat de bani. Este adevărat, vor fi discuții, vor fi tot felul de reacții, însă pe tine te văd foarte mulțumit și foarte mulțumită. Mai văd aici faptul că ar trebui să nu mai asculți foarte mult sfaturile celorlalți, ci să faci ceea ce simți tu. Pentru că, repet, ai o cunoaștere aparte, ai niște daruri cu totul și cu totul speciale și atunci ar trebui să te folosești de ele.
Dacă e vorba de o relație, urmează o perioadă puțin ciudată în care ori nu vă puteți întâlni, ori discutați mai rar, ori încep să-ți pierzi speranța în această relație. Însă după văd o întâlnire și văd o posibilă mutare împreună sau faptul că ieșiți într-un grup de oameni, ieșiți undeva, vă distrați, vă simțiți bine. Și văd o mulțumire foarte mare pentru sufletul tău. Însă aici se vede clar o lipsă de încredere în propria persoană pe care tu trebuie să o rezolvi. Este o situație în care trebuie să iei atitudine. Asta este clar. Hai să vedem și zodiile implicate. Leu, Berbec, Săgetător, Rac, Scorpion, Pești, Taur, Capricorn, Fecioară. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție. Nu uitați să vă abonați canalului, apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like. Sunt funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine la un alt număr sau la o altă citire. De asemenea, nu uita să distribui acest material. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz. Haideți să vedem ce mesaje avem, ce mesaje urgente, ce trebuie tu să știi. Ok. Văd aici o așteptare foarte mare în care ai fost pusă, o așteptare mare care te supără. Stai și aștepți ceva de mult timp și ești cam dezamăgit sau dezamăgită. De asemenea, văd o persoană de la distanță care are niște probleme, adică o persoană dintr-un alt oraș, dintr-o altă țară. Însă, foarte, foarte frumos se vede aici faptul că pentru tine urmează o perioadă de putere, urmează o perioadă în care te simți invincibil. Relația în care ești funcționează bine, crește pasiunea între voi, crește atracția. Văd aici o bucurie foarte mare care apare într-un final în legătură cu străinătatea, cu internetul, dar pentru unii e vorba de o închidere a unei karme. Faptul că ceva se încheie, ceva se transformă pentru tine. Și apar foarte multe vești bune. Vrei să lupți? Vrei să ieși dintr-o anumită situație? O bucurie foarte mare pentru tine care urmează. Pentru cei care sunteți singuri, vedeți că în următoarea perioadă o să fiți foarte bucuroși, foarte energici. O să vreți să vă afirmați, să comunicați foarte mult cu ceilalți, să ieșiți în lume, să socializați și astfel vedeți că poate să apară cineva, da? Poate să apară o nouă persoană. Cei care sunteți într-o relație de triunghi amoros, vedeți aici că lucrurile se rezolvă în următoarea perioadă, într-un mod extrem de benefic. Iar dacă ai întrebat de zona profesională, la fel, deci se finalizează această așteptare, această perioadă urâtă prin care simți aici profund că tu ai trecut și în sfârșit apare această energie de bucurie, de mulțumire, de împlinire pentru tine. Bun. Văd aici că reușești să-ți învingi o teamă, reușești să învingi ceva. Văd o bucurie foarte mare care apare în viața ta. Nu știu, se întâmplă ceva important. Se întoarce o persoană din trecut pentru unii dintre voi. Dar fiți puțin atenți aici, da? Dacă ești, se întoarce o persoană din trecut, pentru că e posibil să nu aibă gânduri foarte bune în legătură cu tine. Dacă ai întrebat de zona profesională, văd aici că reușești să rezolvi ceva într-un mod surprinzător, doar că vei fi puțin temător sau te vei stresa mai mult decât trebuie. De asemenea, te văd puțin obosit sau obosită în final. Poate ar trebui aici să îți dozezi foarte bine energia. Fie că e vorba de o relație, fie că e vorba de zona profesională.
însă clar se vede un succes, se vede o rezolvare a acestei probleme. Haideți să vedem și zodiile implicate și avem zodii de foc, leu, berbec, săgetător, foarte puternic, scorpion, vărsător, taur și rac, pești. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc frumos pentru atenție. Nu uitați să vă abonați canalului, apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like. Sunt funcții gratuite pentru toată lumea și, de asemenea, nu uitați să distribui acest videoclip. Te îmbrățișez și îți doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă și te aștept la o altă citire. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru toată lumea. Vă mulțumesc frumos pentru atenție și vă aștept cu drag la încă o altă citire. Să aveți o zi sau o seară cât mai frumoasă.